Ia uitați cât este ceasul. 12 și un sfert aproape. Ce fac, mă, copiii mei, mă? Dar ce faceți, mă, la 12 și un sfert? Dormiți? Dar ce fac, mă, băieții lui mama? Cât este ceasul? Pică, tu ce faci acolo? Ce fac, mă, băieții lui mama? Pipo, tu dormi? Nu zici nimica? Loliță? Ați rămas așa preluați prin surprindere? La ora asta se doarme? La ora asta se doarme? Ce papagal sunteți voi, mă? Ora 12. Da, și dormiți? Nu ziceți nimic? Pico?